Stimați telespectatori, bună seara! În prezența tovarășului Nicolae Ceaușescu, secretar general al Partidului Comunist Român, președintele Republicii Socialiste România, astăzi dimineața au continuat lucrările sesiunii a doua a celei de-a noua legislaturi a Marii Adunări Naționale. La sosirea în incinta Palatului Marii Adunări Naționale, tovarășul Nicolae Ceaușescu, tovarășa Elena Ceaușescu, ceilalți tovarăși din conducerea de partid și de stat au fost întâmpinați cu sentimentele de înaltă prețuire, de adâncă recunoștință și dragoste fierbinte cu care întregul nostru popor îl înconjoară pe secretarul general al partidului, cel mai iubit fiu al națiunii. Socialiste multilateral dezvoltate și comunismului pe pământul României, în deplină unitate în jurul partidului, al secretarului său general, președintele Republicii, tovarășul Nicolae Ceaușescu. Pentru ridicarea pe noi culmi de progres și civilizația României socialiste, pentru creșterea continuă a bunăstării materiale și spirituale a poporului român.